Oprește-te, nu mai respira o secundă. Acum, ascultă. Undeva în inima unui munte sfânt din Japonia se află o oglindă. Nu o poți vedea. Nimeni nu o poate vedea. Nu a fost atinsă de mâna unui om de peste 1000 de ani. Dar japonezii cred, cu toată ființa lor, că în acea oglindă trăiește sufletul soarelui. Și că atâta timp cât oglinda există, lumea nu se va prăbuși în întuneric. Aceasta nu este ficțiune. Aceasta este credința unui popor întreg, vie, astăzi, în 2026. Cum a ajuns o națiune modernă, tehnologică, rațională, să păstreze în centrul ei o legendă veche de 3000 de ani? Răspunsul începe cu o lanse și cu sfârșitul lumii. Înainte de Japonia nu a existat nimic. Nu pământ, nu apă, nu cer. Doar un haos primordial, o masă fără formă, fără sens, fără direcție. Cosmosul era un ou uriaș, plutind în neant. Și apoi s-a spart. Partea ușoară a urcat și a devenit cerul. Partea grea a coborât și a devenit pământul. Și din această primă separare, această primă mare ruptură a lumii, s-au născut zeii. Nu un singur zeu, nu doi. 7 generații de zei, unul după altul, fiecare mai puternic decât precedentul. Aceasta este povestea din Kojiki, cartea lucrurilor vechi, cel mai vechi text japonez care a supraviețuit până în zilele noastre. Scris în anul 712 după Hristos, dar adunând în el legende transmise oral de mii de ani. Aceasta este geneza Japoniei, primul ei cuvânt, primul ei adevăr. Și în fruntea ultimei generații de zei s-au ridicat doi, Izanagi și Izanami, bărbat și femeie, cer și pământ, viață și moarte. Li s-a dat o lanse împodobită cu pietre prețioase, strălucind în întunericul primordial. Și li s-a spus: coborâți deasupra haosului și creați. Izanagi a luat lansea și a coborât-o în oceanul de sub cer. A amestecat, a rotit și când a ridicat-o, din vârful ei au căzut picături de apă sărată, picătură cu picătură, fiecare picătură devenind o insulă. Prima insulă s-a numit Onogoro. Pe ea au coborât Izanagi și Izanami. Pe ea au ridicat un stâlp al lumii. Și din dragostea lor, sau din greșeala lor, că nicio poveste mare nu e fără greșeală, s-au născut insulele Japoniei. 8 insule mari, nenumărate insule mici, un arhipelag ridicat din ocean de o lance divină. Acesta este pământul pe care trăiesc astăzi 125 de milioane de oameni. Dar povestea lui Izanagi și Izanami nu se termină cu creația. Se termină cu moartea. Izanami a murit dând naștere zeului focului. Trupul ei a coborât în Yomi, tărâmul morților, un loc de întuneric etern, de descompunere și uitare. Izanagi nu a acceptat, nu putea. Dragostea lui era mai puternică decât legile lumii. A coborât în Yomi după ea, a găsit-o, i-a vorbit și ea i-a spus: așteaptă-mă, nu te uita la mine, promitem că nu te vei uita. Dar Izanagi nu a putut să nu privească. A aprins o torță și ce a văzut l-a îngrozit pentru eternitate. Izanami nu mai era femeia pe care o iubise. Era un trup putrezit, acoperit de larve, înconjurat de demoni furioși. A fugit. A ieșit din Yomi cu tot ce mai putea lua. Și la ieșire a blocat intrarea cu o stâncă uriașă. De o parte a stâncii, lumea celor vii. De cealaltă parte, lumea celor morți. Izanami i-a strigat din întuneric: voi ucide 1000 de oameni în fiecare zi. Iar Izanagi i-a răspuns: atunci eu voi da viață la 1500 în fiecare zi. Și de atunci oamenii mor și oamenii se nasc, moartea și viața, în echilibru etern, din prima zi a lumii. Aceasta nu este doar o poveste frumoasă. Aceasta este modul în care japonezii au înțeles, timp de milenii, ciclul existenței. Fără rai și iad în sens creștin, fără judecată finală, doar continuitate, transformare, fiecare moarte pregătind terenul pentru o nouă viață. Izanagi s-a întors în lumea celor vii, s-a dus la un râu și s-a spălat. În mitologia japoneză, purificarea prin apă este sfântă. Și din această spălare ritualică s-au născut 3 zeități supreme. Din ochiul stâng, Amaterasu, zeița soarelui. Din ochiul drept, Tsukuyomi, zeul lunii. Din nas, Susano, zeul furtunii. 3 forțe ale naturii.
3 personalități divine și imediat conflict. Susanoo era violent, impulsiv, destructiv. A plâns atât de tare de dorul mamei sale moarte, încât munții s-au cutremurat și mările au clocotit. Izanagi l-a exilat. Dar înainte de a pleca, Susanoo a vrut să-și ia rămas bun de la sora sa, Amaterasu. Și în nebunia lui a devastat câmpurile de orez ale soarelui, a distrus digurile, a ucis țesătoarele divine. Amaterasu s-a speriat. S-a retras într-o peșteră și a blocat intrarea. Și lumea a intrat în întuneric. Gândește-te, fără soare, fără lumină. Recoltele s-au uscat. Demonii au ieșit din ascunzișurile lor. Lumea murea. 8 milioane de zei s-au adunat la intrarea peșterii. Au încercat rugăminți, au încercat cântece. Nimic. Atunci o zeiță, Amenouzume, a început să danseze. Un dans extatic, sălbatic, nebunesc. Și ceilalți zei au început să râdă. Un râs imens, cosmic, care a umplut cerul. Amaterasu, curiozitatea mai tare decât frica, a deschis ușa peșterii să vadă ce se întâmplă. Și în acel moment, un zeu puternic a apucat ușa și a deschis-o complet. Altul i-a pus imediat în față o oglindă. Yata no Kagami, oglinda sfântă. Amaterasu s-a văzut reflectată și a ezitat o secundă. O secundă a fost de ajuns. Lumina s-a întors în lume. Acea oglindă se află astăzi la sanctuarul Ise din Japonia, cea mai sfântă relicvă a națiunii japoneze. Nevăzută, neexpusă, păzită de preoți care îi dedică viața. Este una dintre cele 3 comori imperiale, alături de sabia Kusanagi și bijuteria Yasakani no Magatama. Și împăratul Japoniei, la urcarea pe tron, le primește pe toate 3. Până acum am vorbit despre zei, dar în spatele fiecărui mit există oameni reali, oameni care au trăit, au suferit, au construit și au murit pe aceste insule. Cine au fost primii japonezi cu adevărat? Povestea începe acum 38.000 de ani, poate chiar mai devreme. Paleoliticul japonez, o perioadă despre care știm puțin, dar suficient. Vânători care urmăreau mamuți și cerbi uriași pe un pământ care arăta complet diferit față de azi. Japonia nu era un arhipelag izolat, era conectată la continent prin coridoare de pământ, poduri terestre acoperite astăzi de mări. Oamenii au traversat aceste poduri din Siberia, din Coreea, din China sudică și au rămas. Au rămas pentru că aceste insule erau generoase. Păduri dese pline de vânat, râuri pline de pești, oceane pline de viață marină. Un climat care, deși riguros la nord, era temperat în cea mai mare parte a arhipelagului. Aceștia sunt oamenii Jomon. Cuvântul înseamnă amprentă de funie și vine de la modelele caracteristice pe care acești oameni le imprimau pe ceramica lor. Dar asta este doar suprafața. Civilizația Jomon a durat aproximativ 14.000 de ani. 14.000 de ani! Pentru comparație, civilizația noastră modernă are câteva sute. Roma a durat mai puțin de 1000. 14.000 de ani de continuitate culturală pe aceste insule. Și ce au creat în acești 14.000 de ani? Ceramica Jomon este printre cele mai vechi din lume, datând de acum 16.000 de ani, anterior chiar și primelor ceramici din Orientul Mijlociu. Gândește-te la asta. Pe când oamenii din alte părți ale lumii abia descopereau agricultura, japonezii modelau lut cu o sofisticare și o artă uluitoare. Figurinele dogu, mici statui de lut cu ochi imensi, ca niște ochelari de schior, reprezintă ceva. Zeițe ale fertilității, ritualuri de vindecare, nimeni nu știe sigur. Dar ele sunt printre cele mai fascinante obiecte din preistoria lumii. Jomon nu era un popor simplu, era complex, spiritual, artistic și era pe cale să fie transformat pentru totdeauna. În jurul anului 900 înainte de Hristos, deși unii cercetători spun și mai devreme, ceva s-a schimbat. Noi oamenii au început să sosească din peninsula coreeană și din China continentală. Nu în valuri masive de cucerire, ci treptat, generație după generație, infiltrându-se în populația existentă. Ei sunt yayoi și au adus cu ei un secret care a schimbat lumea, orezul. Cultivarea orezului în câmpuri inundate este una dintre cele mai transformatoare tehnologii din istoria umană. Nu e exagerare. Orezul îți permite să hrănești populații mult mai mari pe suprafețe mult mai mici. Orezul îți permite să creezi surplus.
Surplusul îți permite să hrănești oameni care nu mai trebuie să cultive: meșteșugari, soldați, preoți, conducători. Orezul creează civilizație. Yayoi au adus și altceva: metalul. Bronze mai întâi, apoi fier. Unelte mai bune, arme mai eficiente, un avantaj tehnologic masiv față de Jomon. Dar, și acesta este punctul crucial, Yayoi nu au exterminat Jomon. Nu a fost un genocid, a fost o absorpție, o fuziune lentă, dureroasă, fascinantă. Studiile genetice moderne arată că japonezii de astăzi sunt descendenți din ambele populații. Trăsăturile fizice distincte ale japonezilor, față lată, pomeți proeminenți la unii, față mai alungită la alții, reflectă această moștenire duală. Jomon în unele trăsături, Yayoi în altele. Ainu, poporul indigen care trăiește astăzi în nordul Japoniei, sunt considerați cei mai apropiați descendenți ai Jomon. Ei au rezistat asimilării mai mult decât alții, retrăgându-se spre nord pe măsură ce Yayoi se extindeau spre sud. Din întâlnirea Jomon și Yayoi s-a născut ceva nou, ceva care nu mai existase înainte pe pământ: poporul japonez. Secolul al III-lea după Hristos. Cronicile chineze, singurul izvor scris din acea perioadă, menționează ceva fascinant. Pe insulele japoneze există un regat numit Yamatai și regatul este condus de o femeie, Himiko. Nu o regină în sensul obișnuit. Himiko era o șamanică, o femeie care comunica cu spiritele, care interpreta voința zeilor, care conducea prin puterea misticismului mai mult decât prin forța armelor. Trăia izolată, într-un palat păzit de 1000 de soldați. Nimeni nu o vedea. Nimeni nu îi vorbea direct, cu excepția unui singur frate care servea ca intermediar între ea și lumea exterioară. Cronicile chineze spun că era bătrână și nemăritată, că magia ei ținea împreună un regat care altfel ar fi explodat în conflict civil. Când a murit, au înmormântat-o cu peste 100 de servitori și imediat după moartea ei, războiul civil a izbucnit. Un conducător masculin a încercat să preia puterea. A eșuat. Au murit mii de oameni. Soluția? O altă femeie, o rudă a lui Himiko, a fost pusă pe tron. Pacea a revenit. Himiko rămâne una dintre cele mai misterioase figuri din istoria Japoniei. Nu știm cu certitudine unde era Yamatai. Cercetătorii se ceartă și astăzi. Nu știm exact ce era magia ei. Nu știm dacă a existat cu adevărat în forma descrisă de chinezi sau dacă e o exagerare diplomatică. Dar ea este acolo, în cronici, cu o prezență prea distinctă pentru a fi ignorată. Prima conducătoare japonească despre care știm ceva concret. Și era o femeie. Veacurile trec. Triburile se luptă. Alianțele se formează și se sparg. Pământul japonez este împărțit în 10 de mici regate, fiecare cu conducătorul lui, fiecare cu zeii lui. Și apoi, undeva în secolul al III-lea sau al IV-lea după Hristos, cronologia exactă este disputată. Un clan se ridică deasupra celorlalte, clanul Yamato. Nu prin forța pură a armelor, deși și aceea a contat, ci prin ceva mai subtil și mai durabil, legitimitate divină. Conducătorii Yamato au proclamat că sunt descendenții lui Amaterasu, zeița soarelui, că sângele divin curgea prin venele lor, că a te supune lor nu era o chestiune politică, ci religioasă. Acesta este momentul în care mitul devine stat. Acesta este momentul în care Japonia ca entitate politică începe să existe cu adevărat. Conducătorii Yamato au construit morminte uriașe, kofun, tumulii funerari de o dimensiune impresionantă. Cel mai mare, mormântul împăratului Nintoku de lângă Osaka, este mai mare în suprafață decât Marea Piramidă din Giza. Gândește-te, mai mare decât piramidele Egiptului. Și puțini oameni din afara Japoniei au auzit de el. Tradiția japoneză fixează un moment precis pentru fondarea Imperiului. 11 februarie 660 înainte de Hristos. În acea zi, Jimmu, primul împărat al Japoniei, ar fi urcat pe tron. Descendent al lui Ninigi, nepotul lui Amaterasu, purtat de destinul divin să unifice insulele și să le dea o ordine. Istoria sau mit?
cel mai probabil un amestec al celor două. Un nucleu de fapte reale învelit în straturi de legendă, îmbogățit de fiecare generație care l-a povestit. Dar ceea ce contează, repet, ceea ce contează cu adevărat, nu este dacă Jimo a existat exact așa cum spune legenda. Ceea ce contează este că japonezii au crezut în el. Complet, fără îndoială. Și această credință a creat ceva unic în istoria lumii. O linie imperială neîntreruptă. De la Jimmu până la împăratul Naruhito, care se află astăzi pe tronul Japoniei, există o linie de succesiune, reală sau simbolică, de 2600 de ani. Nici o altă familie conducătoare din istoria omenirii nu poate face această afirmație. Nu dinastia Ming din China, căzută, nu Habsburgii Europei, dispăruți, nu faraonii Egiptului, de mult uitați, nu califatele islamului, spulberate, Casa imperială a Japoniei continuă, supraviețuind cu tremurelor, tsunamiurilor, inițieri mongole, războaie civile, ocupația americană, bombe atomice și revoluția digitală. Continuă. Astăzi am zgâriat suprafața. Am vorbit despre o lanse care a creat pământul, despre o zeiță care s-a ascuns în întuneric, despre oameni veniți de pe continent care au adus orezul și au schimbat totul, despre o regină șamanică pe care nimeni nu o vedea, despre primul împărat care poate a existat, poate nu, dar al cărui tron există și astăzi. Aceasta este fundația Japoniei. Nu beton și oțel, nu tratate și constituții, ci credință, mit. O viziune despre lume în care natura este sacră, în care conducătorul este divin, în care morții nu dispar niciodată complet, ci rămân în vânt, în munte, în apa râurilor. Shintoismul, religia nativă a Japoniei, nu are o carte sfântă, nu are o dogmă rigidă, nu are un fondator. Are ceva mai greu de definit și mai imposibil de distrus, o relație cu pământul, cu natura, cu spiritele, cu morții. O relație care a modelat fiecare aspect al civilizației japoneze, de la arhitectură la bucătărie, de la arta luptei la ceremonia ceaiului, de la poezie la tehnologia secolului 21. Japonia modernă nu a rupt legătura cu trecutul ei antic, a absorbit-o, a transformat-o, a dus-o mai departe. Și această capacitate de a transforma fără a distruge, aceasta este poate cea mai mare putere a Japoniei. Dar deocamdată suntem abia la început. Episodul următor, Curtea de Aur, perioada Heian, poate cel mai rafinat, cel mai frumos, cel mai decadent capitol din istoria japoneză. Un imperiu în care poeții erau mai puternici decât generalii și în care o singură femeie a scris primul roman din istoria omenirii. Până atunci, dacă ai simțit ceva ascultând această poveste, o curiozitate, o uimire, un fior, știi deja de ce Japonia fascinează lumea de mii de ani. Abia am început. Imaginează-ți un imperiu în care războinicii sunt disprețuiți, în care parfumul pe care îl porți spune mai multe despre tine decât sabia de la brâu, în care cea mai puternică armă nu este oțelul, ci un poem scris pe hârtie de mătase la lumina lumânării. Aceasta nu este o fantezie. Aceasta a fost Japonia acum 1000 de ani. Și din această lume imposibil de frumoasă și de fragilă s-a născut primul roman din istoria omenirii, scris de o femeie. În episodul trecut am vorbit despre începuturi, o lance divină care a creat insulele, zeița soarelui care s-a ascuns în întuneric, două popoare, Jomon și Yayoi, care s-au contopit într-unul singur, o regină șamanică pe care nimeni nu o vedea, și primul împărat al unei linii imperiale care continuă și astăzi. Fundația era pusă. Acum se construiește palatul. Nara, primul oraș, secolul al VIII-lea după Hristos. Japonia are pentru prima dată un oraș adevărat, Nara. Construit după modelul capitalei imperiale chineze Chang'an, Nara este o declarație de intenție. Japonia nu mai este o colecție de triburi și clanuri, este un stat, un imperiu,
o civilizație. Străzile sunt drepte, trasate cu rigla. Palatele sunt simetrice, monumentale. Templele budiste, pentru că budismul tocmai sosise din China și cucerise elita japoneză, se înalță impunătoare pe un cer albastru de toamnă. Și în centrul tuturor acestora, împăratul. Dar atenție, împăratul Japoniei în această perioadă nu este ceea ce ne imaginăm când spunem conducător. Nu e un general, nu e un strateg, nu participă la bătălii. Împăratul este sacru, divin, inaccesibil. El există pentru a ritualiza, pentru a interceda între oameni și zei, pentru a fi prezent, fără a acționa. Puterea reală, aceea se află în altă parte. Budismul cucerește Japonia. Înainte să ajungem la Heian, trebuie să înțelegem o revoluție. Budismul a sosit în Japonia în secolul al VI-lea, oficial în anul 552, când regatul corean Baekje a trimis o statuie a lui Buddha și suluri de scripturi ca dar diplomatic. Și a explodat. Nu imediat, nu fără rezistență. Clanurile tradiționale Shinto au luptat împotriva noii religii. Au fost momente de violență, de persecuție, de conflict politic brutal. Dar budismul a câștigat. De ce? Pentru că oferea ceva ce shintoismul nu oferea: o filozofie sistematică, o explicație a suferinței, o cale spre eliberare, o tradiție intelectuală vastă, sofisticată, acumulată de-a lungul a 1000 de ani în India și China. Elita japoneză era însetată de cultură, iar budismul venea la pachet cu artă, arhitectură, scriere, filozofie, medicină. Prințul Shotoku, unul dintre cei mai iluștri conducători ai perioadei, a îmbrățișat budismul cu toată forța. A construit temple, a tradus scripturi, a scris una dintre primele constituții japoneze, Constituția celor 17 articole, un document remarcabil care combina etica budistă cu filozofia confucianistă. Japonia nu a înlocuit shintoismul cu budismul. A făcut ceva tipic japonez, le-a combinat, le-a stratificat unul peste altul, le-a făcut să coexiste, să se completeze, să se îmbogățească reciproc. Această capacitate de a absorbi fără a se pierde pe sine o vei vedea iar și iar în istoria Japoniei. Mutarea capitalei, nașterea Heian. Anul 794 după Hristos, împăratul Kamu ia o decizie care va schimba Japonia pentru 400 de ani. Mută capitala, de la Nara la un nou oraș, construit de la zero într-o vale înconjurată de munți la nord, est și vest, deschisă doar spre sud, conform principiilor geomantice chineze. Noul oraș se numește Heian-kyo, capitala păcii și liniștii. Astăzi o cunoaștem sub un alt nume, Kyoto. De ce s-a mutat capitala? Motivele sunt multiple și fascinante. Preoții budiști din Nara deveniseră prea puternici, prea implicați politic, prea amenințători pentru autoritatea imperială. Un nou oraș însemna un nou început, fără preoți intriganți, fără temple care să umbrească palatul imperial. Dar Heian-kyo a devenit mai mult decât o capitală nouă. A devenit un univers în sine. Lumea din spatele zidurilor Heian-kyo, în apogeul său, secolele 9 până la 11, este unul dintre cele mai fascinante locuri din istoria umană. Nu pentru dimensiunile lui, nu pentru puterea militară, ci pentru cultura lui. Curtea imperială heiană este o lume închisă, artificială, obsedată de frumusețe până la punctul în care frumusețea devine singura realitate. Nobilii, kuge, trăiesc în palate de lemn elegant sculptate, înconjurate de grădini perfecte, în care fiecare piatră, fiecare copac, fiecare lac artificial este plasat cu o precizie aproape dureroasă. Ei nu muncesc, nu luptă, nu administrează în sens modern. Ei rafinează. Rafinează poezia, rafinează muzica, rafinează ceremonia, rafinează îmbrăcămintea. O doamnă de curte heianică purta până la 12 straturi de kimono suprapuse, fiecare în culori atent alese pentru a crea gradienți de culoare vizibil la mâneci și guler. Alegerea combinației de culori era o formă de artă în sine. Rafinează parfumul. Nobilii heianici amestecau propriile parfumuri unice ca o semnătură olfactivă. A recunoaște parfumul cuiva era un gest de intimitate. Rafinează chiar și scrisul de mână. Caligrafia era considerată o oglindă directă a sufletului. Un om cu scris urât era un om cu suflet urât. Simplu.
Clanul Fujiwara, puterea din umbră. Dar cine conducea cu adevărat această lume de basm? Nu împăratul, clanul Fujiwara. Strategia lor era elegantă în simplitatea ei brutală, căsătorie. Generație după generație, Fujiwara și-au căsătorit fiicele cu împărații. Și când împăratul era minor, cum se întâmpla frecvent pentru că Fujiwara se asigurau că împărații abdică de vreme, un regent Fujiwara conducea în locul lui. Regentul, Kanpaku, cel mai puternic om din Japonia, fără să fie împărat. Fujiwara no Michinaga a fost apogeul acestei strategii. La începutul secolului al XI-lea, el era socrul a 4 împărați, bunicul a 3. Puterea lui era atât de completă, atât de absolută, atât de fără precedent, încât a scris un poem despre ea. Un poem în care se compara cu luna plină, fără nicio lipsă, fără nicio umbră. Nu era modestie, era adevăr. Femeile care au scris istoria. Și acum ajungem la poate cel mai surprinzător aspect al perioadei Heian. Cele mai importante opere literare ale epocii au fost scrise de femei. De ce? Pentru un motiv aparent paradoxal. Scrierea oficială, administrativă, intelectuală se făcea în chineză. Bărbații nobili scriau în chineză, pentru că chineza era limba puterii, a culturii, a seriozității. A scrie în japoneză era informal, aproape vulgar pentru un bărbat de rang înalt. Dar femeile nu aveau acces la educația clasică chineză. Femeile scriau în japoneză, în kana, silabarul japonez care tocmai se dezvoltase. Și prin această fereastră îngustă de libertate au creat capodopere. Murasaki Shikibu, doamnă de onoare la curtea imperială, fiica unui oficial de rang mediu, inteligentă, observatoare, melancolică. Între anii 1000 și 1012 a scris Genji Monogatari, povestea lui Genji. 120 de capitole, câteva sute de personaje, decenii din viața unui prinț imperial și a oamenilor din jurul lui. Este primul roman psihologic din istoria omenirii, nu prima poveste lungă, nu prima narațiune epică, primul roman care explorează sistematic viața interioară a personajelor, motivațiile lor ascunse, contradicțiile lor, creșterea și decăderea lor sufletească. Prustienii spun că Proust a inventat romanul psihologic modern în secolul 20. Murasaki Shikibu l-a inventat cu 1000 de ani înainte. Sei Shonagon și Perna de hârtie. Contemporana și rivala lui Murasaki Shikibu era Sei Shonagon, o altă doamnă de curte, la fel de strălucitoare, complet diferită ca personalitate. Unde Murasaki era introvertită și melancolică, Sei Shonagon era sclipitoare, ironică, directă până la cruzime. Cartea ei, Makura no Soshi, Notele de la căpătâi, este ceva unic în literatura mondială. Un jurnal personal, o colecție de observații, liste, reflecții, anecdote. Scrisă fără intenția de a fi publicată, de fapt, Sei Shonagon a fost furioasă când manuscrisul i-a fost găsit și circulat la curte. În ea găsim lucruri care ne fascinează și astăzi. Liste cu lucruri care fac inima să sară de bucurie, lucruri dezgustătoare, lucruri care par diferite de cum sunt. O privire directă, nefiltrată, în mintea unei femei inteligente, trăind acum 1000 de ani. Este una dintre cele mai citite cărți din Japonia și astăzi. Frumusețea ca filozofie. Mono no Aore. Perioada Heian nu a dat lumii doar literatură, a dat o filozofie. Mono no Aore. Nu există o traducere perfectă în română sau în orice altă limbă. Este sentimentul de melancolie dulce în fața trecerii lucrurilor frumoase. Tristețea că florile de cireș cad, că tinerețea trece, că momentele de fericire perfectă sunt tocmai atât de perfecte pentru că nu durează. Mono no Aore este inima estetică a Japoniei. Este motivul pentru care japonezii se adună primăvara sub copacii de cireș, nu pentru a celebra, ci pentru a contempla căderea florilor. Frumusețea și tristețea inseparabile. Este motivul pentru care ceremonia ceaiului nu este despre ceai. Este motivul pentru care grădinile zen au pietre în loc de flori. Pietrele durează mai mult, dar tot trec. Această sensibilitate, născută la curtea heianică acum 1000 de ani, a pătruns în fiecare fibră a culturii japoneze și a rămas acolo.
Dar nicio lume construită exclusiv pe frumusețe nu poate dura. Curtea heianică era orbită de propria splendoare. Nobilii scriau poeme în timp ce țăranii mureau de foame. Administrația imperială se deteriora. Provinciile îndepărtate erau abandonate în mâinile unor administratori locali corupți și în aceste provincii abandonate, uitați de curtea elegantă din Heian-kyo, creștea o nouă forță. Războinicii. Samurai. Oameni care nu scriau poeme despre lună, oameni care nu se preocupau de gradienții de culoare ai kimonoului, oameni care se antrenau zi și noapte cu sabia, cu arcul, cu calul, oameni care urmau să schimbe Japonia pentru totdeauna. La mijlocul secolului al XII-lea, două clanuri de războinici, Taira și Minamoto, au intrat în conflict direct. Războiul Genpei. 5 ani de luptă sângeroasă care a culminat cu bătălia navală de la Dan-no-ura în 1185. Minamoto a câștigat și odată cu victoria lor, lumea elegantă a Heianului s-a terminat. Poetul a cedat locul soldatului. Parfumul a cedat locul sângelui. Hârtia de mătase a cedat locul oțelului. Japonia nu va mai fi niciodată la fel. Perioada Heian a durat 400 de ani. 400 de ani în care Japonia a creat unele dintre cele mai rafinate opere de artă și literatură pe care le-a văzut vreodată omenirea. 400 de ani în care frumusețea a fost ridicată la rang de religie. 400 de ani în care femeile, paradoxal tocmai pentru că erau excluse din sistemul oficial, au schimbat cursul literaturii mondiale. Și apoi s-a terminat. Nu cu un suspin, nu cu un poem de rămas bun, cu sabia. Episodul următor, nașterea samuraiului. Cine erau cu adevărat acești războinici? De unde au venit? Ce credeau? Și de ce codul lor de onoare, Bushido, fascinează lumea și astăzi? Răspunsul e mai complicat și mai sumbru decât îți imaginezi. Imaginează-ți o Japonie în care un poem putea doborî un împărat, iar un simplu miros de parfum decidea mai mult decât o sabie. Așa arăta Curtea de Aur din Kyoto, o lume de o frumusețe rafinată, plină de poezie, muzică și flori de cireș. Dar această epocă de aur nu a durat pentru totdeauna. În doar câteva decenii, totul s-a schimbat dramatic. Poeții au pierdut puterea. Pensula a fost înlocuită de sabie. Și din haosul acestei tranziții s-a născut o nouă clasă care va domina Japonia timp de aproape 700 de ani. Samuraiul. Cum a fost posibil așa ceva? La sfârșitul perioadei Heian, curtea imperială din Kyoto devenise tot mai slabă și detașată de realitate. Împăratul și nobilii Fujiwara erau ocupați cu ceremonii elaborate, poezie și intrigi de palat. Însă, în provinciile îndepărtate, situația era haotică. Bandiții atacau satele, rebelii se ridicau, iar triburile emishi din nord reprezentau o amenințare constantă. Curtea nu mai avea armate suficiente ca să mențină ordine. Ce au făcut atunci marii nobili? Au început să angajeze războinici profesioniști, oameni duri, bine antrenați cu arcul și sabia, loiali doar stăpânului care îi plătea. Acești războinici se numeau bushi. La început erau văzuți ca niște simpli mercenari. Nimeni nu și-ar fi imaginat că vor deveni viitoarea elită conducătoare a Japoniei. Primul semn clar că echilibrul se rupe a apărut în secolul al X-lea. Un războinic ambițios pe nume Taira no Masakado s-a revoltat deschis împotriva curții imperiale. A cucerit o mare parte din estul Japoniei și s-a autoproclamat împărat. Rebeliunea a fost înnăbușită, dar numele lui Masakado a rămas în istorie ca primul mare războinic rebel, un precursor al samuraiului.
După el au urmat 10 de ani de conflicte sângeroase. Clanurile puternice din provincii și-au mărit armatele private. 2 nume încep să domine scena, clanul Taira și clanul Minamoto. În secolul al XII-lea, tensiunile explodează. Taira no Kiyomori reușește ceea ce părea imposibil. Intră în cercul interior al curții imperiale, își căsătorește fiica cu împăratul și devine practic dictatorul Japoniei. Pentru prima dată, un om al sabiei controla Kyoto-ul. Dar puterea Taira nu a durat mult. Clanul Minamoto, condus de frații Yoritomo și Yoshitsune, pornește un război total. Războiul Genpei, 1180 până la 1185, este unul dintre cele mai dramatice capitole din istoria Japoniei. Bătălii navale epice, trădări, asedii și acte de eroism incredibil. Minamoto no Yoshitsune devine o legendă vie. Geniu militar, el câștigă bătălie după bătălie. Culmea vine la Dan Noura în 1185. Flota Taira este distrusă. Împărăteasa mamă se aruncă în mare împreună cu împăratul copil Antoku, ținând în brațe sabia sacră a Japoniei. Marea s-a înroșit de sânge. Victoria Minamoto era totală. Dar bucuria nu a durat. Minamoto no Yoritomo, gelos pe faima fratelui său Yoshitsune, îl declară trădător și îl obligă la sinucidere. Yoshitsune moare ca erou tragic, o poveste care va fi cântată secole întregi. În 1192, Yoritomo primește titlul de shogun. Nu rămâne la Kyoto, își mută capitala la Kamakura. Pentru prima dată, puterea reală aparține unui războinic. Se naște Bakufu, guvernul militar. Samuraiul devine o clasă privilegiată, loialitatea față de lord, onoarea și acceptarea morții devin valori centrale. Codul Bushido începe să prindă contur. Epoca poeților se încheiase, epoca sabiei abia începea. În următorul episod vom vedea cum primul shogunat Kamakura se confruntă cu cea mai mare amenințare din istoria Japoniei, invazia mongolă a lui Kublai Khan. Până atunci, spune-mi în comentarii, crezi că Japonia ar fi fost mai bună dacă rămânea sub conducerea poeților? Sau sabia era inevitabilă? Mulțumesc că ai urmărit! Lasă un like dacă ți-a plăcut și abonează-te pentru episodul următor din Japonia, Cronici de foc și oțel. Ne vedem data viitoare! Sayonara!